Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi o să încercăm să... Băi, știți care e scopul la acest videoclip? Nu e scopul să terminăm Minecraft-ul, e scopul să găsim diamante. Ăsta e scopul videoclipului de azi, așa că dați like, share, subscribe și abonați-vă. Da. Cu atât spuse, pot să pun un pic cadru? Cu atât fiind spuse, hai să trecem la videoclip. Bun, și că ar trebui să găsești diamante. Bă, dar poate te întrebi cum găsești diamante? Și de ce ai asta în mână? Aparent, da. Aparent avem asta în mână. Iar cum ai terminat Minecraft-ul? Aici de ce e un chest, frate? Eu aici un cufăr. Am zis chest așa pentru că jocul ăsta e în engleză. Mersi pentru târnăcop și mersi pentru topor. Mersi pentru pește, mersi pentru morcov, mersi pentru... pentru ăsta. Ăsta ce naiba e? Ăsta e lemn. Da, văd că e lemn. Stați că am tableta la încărcat și... da, nu mersi pentru lemnul ăla. Bă, dacă nu ați văzut episodul ăla în care am reacționat la prima muzică a lui Ganicus, e bine, cum am spus și în ăla, și unii dintre voi nu cred că ați văzut, dar eu sunt răcit. Da? Asta pot să zic că sunt răcit. Bun, deci avem și mâncare. Nu știu ce sunt astea. Carot. Sau, stai. Carot. Carrot. Bă, e foame. Bă, nu e foame, what the fuck. Ok. Eu nu m-am jucat jocul ăsta în Minecraft. Bă, dar nu ar trebui să ne facem și o mină, ceva? Cred că ar trebui. Revin mai târziu, că poate găsesc niște diamante, cine știe. Bă, revin când găsesc diamante, adică cred că o să găsesc și când nu sunt la stratul 11, pentru că am auzit că dacă vine până la stratul 11, că văd că am acolo nu știu ce coordonate, dacă mă duc până la stratul 11, că găsesc diamante, da, nu știu. Ideea e că ăsta nu e Minecraft-ul real și eu nu știu să mă joc pe ăsta, dar cam un târnă. Ce e ăsta? Stone pickaxe. Ok, deci ăsta e stone pickaxe. Deci pickaxe, zici că sunt francez. Stone pickaxe. What the fuck? Ok, da, mă rog. Lăsăm partea asta la o parte și revenim până la urmă când poate găsi diamante sau nu găsi diamante. Revin când găsesc diamante. Până acum, băieți și fete, n-am găsit niciun diamant și deși eu sunt la stratul 11, uitați-vă acolo sus că sunt la stratul 11, dar revin mai târziu. Ei bine, am găsit și eu niște diamante aici și mi-am făcut-o de iron, adică avem iron soul, avem iron X, avem iron pickaxe și avem iron soul și avem lopată de iron. Da, mă rog, hai să minăm diamant. What? Nu, n-ai cum. Deci n-ai cum să faci rost în 4 minute și ceva de secunde să faci rost de diamante. Deci n-ai cum.
Deci ziceți voi că n-are cum să faci așa rău. Bine, ăsta nici nu cred că sunt A, ba da. Cred că sunt emeralde, că nu știu, e așa ceva verde cu... Nu știu, așa mi se pare mie că e ceva verde cu luminos, ceva pe el. Dar chiar nu știu cum am reușit, frate, să găsesc diamante așa multe. Că știu că nu se găsesc așa. Știu că se găsesc foarte puține. Adică dacă de youtuberii aia de pe net care găsesc 4-5 diamante se bucură rău. Adică până la urmă sunt diamante. Dar nu știu, gen, nu știu, efectiv 2 diamante puse aici și dintr-o dată mare hărțuială deci să nu credeți că e editat videoclipul ăsta, că vă rup. Deci dacă credeți că e editat. Eu am făcut și level 1. Păi nici n-am avut level. What the fuck? N-am stat eu să mă bat cu mobii. Efectiv am făcut eu o mină și efectiv erau aici. Efectiv, nici n-am făcut rost de obsidian. Bă, deci nici n-am făcut... Mai este? What? A, păi dacă e... terminăm tot episodul acum. Cred că ne face și full diamond. Și terminăm episodul. Păi efectiv, what? Avem și... Pe astea am uitat să le minez. Deci mai avem, băieți. Cred că o să... Ce fac, mă, minez cu lopata? What the fuck? Da, mă rog. O să punem înapoi aici torța. Pentru că avem nevoie de lumină. Până la urmă... Bă, cam atâtea diamantele. Ceva... Hai te rog un stec. Te rog, mai dăm. Nu. 59 de diamante. Deci atât am minat. 7 minute. Încă 3 minute ca să minăm astea. Mamă. Revin eu când ajung sus. Bă, gata, am ieșit și eu din cave-ul acela. Suntem în aceeași zonă unde ne-am și spawnat. Adică, bă, dar cum să găsești 59 de diamante în 7 minute? Adică e imposibil. Adică iar mi-aș face acum și un crafting. De mi-am făcut crafting și a rămas acolo în cave. Știți, dar voi nu l-ați văzut că am pus cadul și... No, hai să luăm și noi lemnul acesta ca să ne facem full diamond și până la urmă full unelte, cred. Adică asta e cea mai bună aventură posibilă care am făcut-o vreodată. Nu știu, frate. Deci chiar nu știu cum am reușit. Nu mă întrebați pe mine cum am reușit. Că am reușit, efectiv am reușit. Nu mi explic. Efectiv nu mi explic. Bă, hai să mergem mai... Mamă, ia. Fii atent că suntem pe forță. Sapi. Am înțeles. Avem mod asta. Nu ne-am făcut-o până ne facem imediat. Nu mai stăm la discuții. Ia uitați, gata. Lejer. Căscuță ne facem imediat. De asta imediat. Și gata, ne facem și full diamond. Nici n-am avut armură. Dar... What? Ne-am făcut full diamond, ok. Deci, chiar nu știu cum am găsit. Vă zic eu sincer că ne-am făcut și full diamond. Nu mă mir că am găsit atâtea.
că gen nu era clar să găsim atâtea și să... Nu, dar era gen acolo, era efectiv acolo. Păi acum am sfârșit că am găsit iron și am găsit și diamante. Bine, da, sunt diamante. Pentru că nu aveam de unde să știu dacă nu scrie acolo ce, ori dacă era emerald, ori dacă era diamant. Pentru că, da, mă rog. Da. Revin eu. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like dacă v-a plăcut, iar noi ne revedem data viitoare. Dă pe like. Pa, pa!